Avem niște homosexuali sataniști care sacrificau oameni în camera lor în stil P. Diddy. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Astăzi ne ducem puțin în trecut, mai exact ne ducem prin anii 1980 și avem doi criminali în povestea de astăzi. Numele lor este Tony West și Avery Brock. Intrăm direct în pâine, nu vreau să vă dau prea multe spoilere, atât vreau să vă zic că trebuie să puneți mâncarea aia deoparte. Cazul de astăzi este extraordinar de grafic și de tragic. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Începem cu Tony, care s-a născut pe 11 august 1952 în Georgia, America. Acolo este orașul în care se întâmplă tragedia de astăzi. Și tatălui a decedat când Tony avea doar 10 ani, ca după mama lui să se căsătorească cu un ofițer de poliție care era extraordinar de strict. La vârsta de 13 ani, Tony a ajuns în posesia armei tatălui vitreg și l-a lăsat fără suflare pe nepotul lui de 2 anișori. Aparent, el doar se juca cu acea armă și nu a vrut să rănească pe nimeni. Nu știm neapărat ce era în capul lui în momentul acela, dar ce știm clar e că acest băiat de 13 ani a ajuns la școala de corecție și a stat acolo până la vârsta de 18 ani. După ce a fost eliberat, a intrat numai în probleme cu poliția și la vârsta de 22 de ani a fost pus după gratii pentru 2 ani de zile. Problema este că el nu reușește să stea în închisoare 2 ani de zile pentru că evadează din această închisoare și reușește să se ascundă de ochii lumii timp de 5 ani de zile. Bine, mult spus să se ascundă de ochii lumii pentru că în acești 5 ani de zile el ajunge să se căsătorească și să facă și 5 urmași. Eu nu pot să înțeleg cum a ajuns omul ăsta, ok, înțeleg că ea în 1960 erau altfel de legi pe atunci și nu era totul atât de securizat, să spunem așa, dar omul ăsta s-a căsătorit în timp ce el fugea de poliție. La vârsta de 27 de ani este prins de poliție după ce a avut o tentativă de omor. V-am mai spus și vă mai spun, nu comiteți în primul rând nu comiteți nicio crimă, ok? Dar nu comiteți nicio crimă în timp ce comiteți o altă crimă. Tony nu și-a învățat lecția, el a încercat să își omoare cumnatul după ce s-au jucat un joc de poker și nu s-a terminat cum a vrut el și l-a împușcat de 4 ori. Cumnatul lui a supraviețuit, însă Tony este arestat și primește o pedeapsă de 3 ani în închisoare. Nu înțeleg de ce numai 3 ani. Asta nu pot să înțeleg pentru că omul meu a evadat din pușcărie. 5 ani de zile a scăpat de poliție, acum este arestat pentru tentativă și primește doar 3 ani de închisoare. La vârsta de 30 de ani, Tony al nostru este un om liber. Nu are nu are jol. La vârsta de 30 de ani, Tony al nostru este un om liber. Nu are niciun job și reușește să își găsească o locuință. Bine, locuință mult spus. Locuiește într-o rulotă și se decide să își ia și un coleg de apartament și găsește acest băiat de 17 ani pe nume Avery Brock. Avery era cu 13 ani mai mic decât el și s-a născut în anul 1965. La fel, copilăria lui era destul de similară cu a lui Tony. Cred că de aia s-au și împrietenit atât de repede. Tatălui Avery a decedat când el era mititel și după mama lui s-a recăsătorit cu un alt bărbat, doar că acest bărbat era extrem de violent, iar la vârsta de 17 ani l-a dat afară din casă pe acest băiat. Așa, el a ajuns să locuiască cu Tony și faza este că este această diferență de vârstă foarte mare și cel mai probabil Avery s-a uitat la Tony ca la propriul tată, să spunem așa, și Tony era un fel de exemplu în viața lui, doar că Tony nu este cel mai bun exemplu de luat în această viață. Nu este un exemplu de urmat absolut deloc și o altă chestie interesantă despre Tony este că în acel oraș, în Georgia, se afla o vilă bântuită, o casă bântuită, iar Tony era obsedat de această casă. O să ne întoarcem la Tony și la Avery mai curând, dar haideți să vă povestesc despre această vilă pentru că sunt foarte multe speculații pe internet, foarte multe teorii cu ceea ce s-a întâmplat de fapt și de ce este bântuită, dar hai să începem puțin cu bărfele, da, cu vorbele care se aud în acel oraș. Avem această vilă care a fost construită în anii 70 de un cuplu format din 2 bărbați. Îl avem pe Charles și pe Joey. Ei au construit această vilă ca să fie biserica satanei și să performeze ritualuri satanice și sacrificii și pe lângă lucrul ăsta aveau o cameră specială unde dădeau tot felul de petreceri, de orgii, știți voi, în stilul P.
Diddy. Astea sunt doar vorbele care nu au fost confirmate absolut niciodată și da, avem și povestea reală cu ceea ce s-a întâmplat acolo de fapt. De aia sunt eu aici să vă povestesc. Și începem cu Charles, care s-a născut în această familie destul de înstărită, a avut o copilărie foarte, foarte privilegiată și în viața lui de adult a ajuns să lucreze ca om de știință la o universitate din Chicago. După asta așa că am dat seama că el de fapt are altă orientare sexuală și că îi plac bărbații. Și vă puteți imagina că prin anii 1960-1970 acest lucru era un lucru destul de controversat și acum în 2025 avem foarte multe locuri unde homosexualitatea este ilegală, dar în acea perioadă voia să stea departe de ochii lumii, voia să nu neapărat să se ascundă, dar voia să trăiască liber și nu voia neapărat să își ascundă sexualitatea, ci mai mult voia să fugă în pădure, să se ascundă în pădure, să stea cu iubitul lui și tot felul. Și în acea perioadă l-a și angajat pe Joey ca bucătar în casa lui. Nu se știe cu exactitate când cei doi s-au pus într-o relație, dar la un moment dat ei s-au decis în anul 1976 să se mute în Georgia, în pădure efectiv, și să își construiască o vilă proprie. Cei doi și-au construit această vilă singuri. Nu aveau nicio experiență în construcții, v-am zis, Joey era bucătar, iar Charles al nostru era om de știință. Pur și simplu au început să citească cărți și să construiască această vilă, cărămidă cu cărămidă. Ei au cumpărat această bucată de pământ, bucățică mai mare de pământ, și când au ajuns prima dată în această pădure, pe stradă era un cal mort, în mijlocul străzii efectiv, și au numit acea stradă The Dead Horse Road, adică strada calului decedat. Și după când au ajuns în zona în care ei voiau să construiască această vilă, au observat că în jurul lor copacii erau destul de vestejiți, nu aveau pic de viață în ei și așa s-au decis să numească vila pe care aveau să o construiască The Corpsewood Manor, care s-ar traduce ca conacul pădurii morților. Știu, este un nume destul de creepy, dar oamenii mei erau pur și simplu foarte, foarte inventivi și s-au gândit că este amuzant să o numească așa. Cei doi locuiau liniștiți în acea vilă și totul era bine mersi pentru ei. Stăteau departe de ochii lumii, să spunem așa, stăteau departe de gurile rele, de vorbele rele, dar până la urmă lumea tot a ajuns să afle că în acea vilă stăteau doi oameni homosexuali. Și vă dați seama, șoc și groază cum să avem doi oameni homosexuali la noi în oraș. Și ei locuiau acolo fără apă curentă, fără curent, încercau să vâneze animale, încercau să își crească toate legumele pe proprietate și să trăiască liniștiți în pace. Singura problemă pentru Charles al nostru, v-am zis, el lucra ca om de știință la universitate și era mereu înconjurat de oameni și el voia în continuare ca în acea vilă să își aducă prieteni, să își facă prieteni, să dea tot felul de petreceri, să spunem așa, petreceri în ghilimele, erau mai mult adunări de prieteni, să se joace jocuri de masă, mă gândesc, să fumeze și ei o țigară, să bea niște vin făcut în casă și tot felul. Charles al nostru era un om extraordinar de prietenos și oricine bătea la ușa lui, nu contează că îi cunoștea sau nu, îi primea în casă cu brațele deschise. Era genul ăla de om care își dădea și haina de pe el. Și să nu mai spunem de faptul că ei își făceau vinul în casă și mereu serveau oamenii care veneau la ei la ușă cu niște vin făcut de ei. Anii trec și Charles își face din ce în ce mai mulți prieteni și din ce în ce mai mulți oameni vin în această vilă să își petreacă serile. Doar că singura problemă este că printre acești prieteni, bineînțeles că dă și de șerpi și de oameni care îi vor numai răul, de oameni homofobi și ajung să intre în casa lui și să îi distrugă lucruri, să îi spargă lucruri, să îi fure lucruri din casă. Și țin să vă reamintesc că această casă a fost construită de ei doi împreună ca să locuiască liniștiți. Așa că Charles s-a decis să construiască o altă clădire în curte unde își poate aduce invitații să stea seară de seară. Această clădire care a fost construită avea 3 etaje. La parter aveau găini. La primul etaj aveau un fel de loc de depozitare pentru mâncare și colecția lor de filme 18+, iar la al doilea etaj aveau camera roz, efectiv așa era numită acea cameră. Camera era numită camera roz pentru că pereții erau roz și toate lucrurile din acea cameră erau roz, efectiv, atâta era. Dar oamenii mei când au auzit că avem o cameră roz în pădure, da, clar în această cameră avem paturi, avem lanțuri, jucării 18+, toate nebuniile ca acea cameră să arate ca o cameră din 50 Shades of Grey. Au început să meargă vorbele prin oraș cum că la intrare este un formular unde invitații completau pozițiile lor preferate și dacă au fost vreodată testați de ceva boli, și Charles îi mai și examina înainte, îi examina medical să se asigure că ei au anatomia perfectă ca să intre în acea cameră și să dea tot felul de petreceri, tot felul de orgii. Oamenii mei
Efectiv, au fost niște victime în toate aceste bărfe, au fost niște victime în toată treaba asta. Ei pur și simplu erau niște oameni extraordinar de politicoși care primeau pe oricine cu brațele deschise. Cât despre ritualurile satanice, toată casa, toată vila, absolut peste tot, erau pentagrame la intrare, pe pereți, tablouri, ați înțeles voi ideea. În mijlocul vilei deasupra avem o statuie cu un diavol, nu știu neapărat că se numește diavol, știu că în engleză se numește gargoyle, gargui, așa zice în română, gargui. Ok, trecăm peste, avem casa decorată cu cranii și da, avem cranii de om adevărate, pentru că ține minte, Charles era om de știință și în momentul în care și-a lăsat jobul de la universitate și-a luat craniile cu el. Avem și niște tablouri destul de ciudate, unul destul de important era acest tablou cu un om legat la gură și cu 5 găuri în cap. Și Charles le zicea mereu prietenilor că e un autoportret și că așa va muri el odată. Bineînțeles că el glumea cu lucrul ăsta, dar o să ajungem și acum să aflați cum a murit Charles de fapt și de drept. Și un alt lucru este că Charles al nostru era satanist. Și da, știu că este un subiect extraordinar de tabu și îmi pare, cred că rău de pe acum că o să intru în el. Dar nu am discutat niciodată despre ce înseamnă această religie. Nu mai zic de faptul că am fost acuzată de mii și mii de ori că eu sunt satanistă, nu înțeleg de unde s-a luat această idee. Bine, pot să zic că am înțeles având în vedere background-ul de aici, dar. Sunt două tipuri de satanism în această lume, ok? Avem satanismul laic și cel religios. În cel laic, oamenii sunt de fapt atei și atât. Ei cred în libertate, în iubirea de sine, etc., etc. Nu îl idolatrizează pe satana, nu idolatrizează absolut nimic pentru că ei sunt atei puri și nu cred în absolut nicio entitate. Ei pur și simplu se axează pe împlinire personală. În cel religios se venerează satana, ați înțeles voi ideea, dar Charles al nostru voia doar să fie liber și ăsta era motivul pentru care oamenii îl numeau satanist și de acolo au pornit vorbele despre ritualuri satanice. Acum să ne și reamintim că suntem în anii 70, avem un cuplu de homosexuali în pădure, cu pentagrame în toată casa și cu o cameră roz în curte. Ne întoarcem la Tony și Avery, mai țineți minte, da, Tony care a devenit obsedat cu această casă pentru că știau că Joey și Charles ofereau alcool gratis oamenilor care intrau înăuntru. Alcool gratis, mergem, cum să nu mergem? Prima dată, Avery a fost trimis în acea vilă ca să descopere ce se află acolo, pentru că ei știau că oricine bate la ușa acestor oameni sunt primiți cu brațele deschise. Avery s-a dus acolo și când s-a întors înapoi la Tony, a spus că Charles i-a oferit sex oral și că a acceptat. Tony, foarte nervos, a spus că nu are cum ca bărbat să își dea consimțământul la așa ceva, pentru că asta l-ar face homosexual. I-au spus că Charles și Joey vor să profite de el și că o să-l transforme într-un homosexual. Nu se poate așa ceva, nu se poate. Trebuie să facă ceva în legătură cu asta. Trebuie să își ia răzbunarea în primul rând, pentru că ceea ce au făcut cu Avery al nostru este o crimă, da? Este o crimă. Și în al doilea rând vorbim despre acest cuplu de homosexuali care sunt putre de bogați. Bine, sau cel puțin așa știa lumea. Și oamenii din jur știau că ei locuiau în mijlocul pădurii, nu aveau electricitate, nu aveau apă curentă. E clar că nu aveau să-și țină banii într-o bancă, nu? Aveau să-și țină banii pe proprietate. Tony își face un plan să îi sechestreze pe Charles și pe Joey și să le fure toți banii din casă. Și pe lângă lucrul ăsta să își ia și răzbunarea că au profitat de Avery. Iar Avery al nostru, acest băiat de 17 ani, când l-a auzit pe Tony că vrea să se ducă peste oamenii ăștia în casă, să îi țină legați, să îi amenințe, să le fure banii, a zis: aventura a strigat țura, haideți! Așa ajungem pe 12 decembrie 1982. Avery își ia la el un obiect ascuțit și o armă și se urcă în mașină împreună cu Tony și se pornesc către Corpsewood Manor. Tony a zis că în acea zi a vorbit cu nepotul lui. Nepotul lui, numele lui este Wells și este un băiat de 17 ani. Iar Wells i-ar fi zis unchiului său, Tony, da, că el vrea să iasă la întâlnire cu această fată, tot de 17 ani, pe nume Teresa. Wells și Teresa urmau să iasă la această întâlnire, însă Tony le-a propus să meargă cu ei la Corpsewood Manor ca să meargă la o petrecere. Avem alcool pe gratis, avem cel mai probabil și substanțe ilegale pe gratis, mergem să ne distrăm. Un lucru pe care am uitat să vi-l zic e că Tony și Avery își petreceau zilele bând foarte mult alcool și inhalând prelandez. Efectiv așa își petreceau ei zilele, nu cumva să încerce să se pună pe picioare, nu cumva să încerce să-și găsească un job. Ei încercau să comită diferite infracțiuni, să fure de la oameni și așa să-și trăiască viața. Acum avem în felul următor, îl avem pe Tony, cel de 30 de ani, îl avem pe Avery, cel de 17 ani, partenerul lui de viață, să spunem așa, și pe lângă avem alți doi de 17 ani, Wells și iubita lui, bine, nu e iubita lui, e prima întâlnire, ok? Și Teresa, care Teresa habar nu avea în ce se bagă, nici măcar Wells nu știa în ce se bagă. Ei ajung la
Charles acasă și deși el nu-i cunoștea pe toți, îl cunoștea doar pe Avery, i-a invitat înăuntru fără nicio problemă. După asta s-au dus către camera roz la etajul 2 din acea clădire din curte și ce să vedeți, camera roz era pur și simplu o cameră roz, nu era o cameră din 50 Shades of Grey, știți voi cum zicea toată lumea, sau unde sacrifică oamenii mei alți oameni pentru satana. Joey s-a decis că nu vrea să se ducă în camera roz în acea seară, vrea să stea în vilă ca să facă curățenie și să stea cu cei doi câini ai lor. Ei doi aveau doi câini pe care îi iubeau din suflet, erau copiii lor și îi înțeleg foarte tare. Știți bine că și eu am două pisici pe care le iubesc enorm de tare și după ce Charles avea să termine cu restul invitaților, să își petreacă seara împreună cum o fac de obicei. În același timp, în camera roz, toți cei cinci au început să bea vin, au început să consume substanțe ilegale și deodată Avery se ridică în picioare și spune că și-a uitat prelandezul în mașină. Se ridică, pleacă la mașină și când se întoarce înapoi, are o armă în mână și obiectul ascuțit în cealaltă. Charles îl vede cu arma în mână, dar deja era puțin beat și nu se gândește la ce se poate întâmpla după. Avery lasă arma pe jos, însă obiectul ascuțit ajunge la gâtul lui Charles și automat îl întreabă unde ține ascunși banii în casă. Wells și Teresa, țineți minte, sunt exact în aceeași cameră. Nu înțeleg ce se întâmplă. Nu mai zicem de Teresa, care ea era cea mai panicată, începe să țipe și bineînțeles că Tony încearcă să o oprească din urlat. Charles avea bani, ok? Ei aveau foarte mulți bani. Aveau în jur de $40.000, care pentru anii ăia în ziua de astăzi cred că ar fi undeva la vreo $200.000, deci sunt destul de mulți bani. Doar că Charles, deși nu avea apă curentă, nu avea curent, nu avea absolut nimic modern în acea vilă, își ținea banii în bancă. Deci omul ăsta nu avea cash în casă, indiferent dacă voia sau nu să-i dea, nu avea ce să îi dea. Tony în punctul ăsta ridicase arma în mână și amândoi îl amenințau în continuare că o să-l lase fără suflare dacă nu îi dau toți banii din casă și Charles le-a spus în continuare că el nu are nimic ce să le dea, nu are absolut niciun dolar în acea vilă. Poate să se chinuie să caute, poate să se ducă să întoarcă casa cu fundul în sus, nu vor găsi absolut nimic. Însă Avery și Tony erau ferm convinși că omul ăsta ascunde ceva de ei. Cât timp Charles era efectiv încolțit, se uită la Teresa și încerca să o liniștească. Omul ăsta, cu un obiect ascuțit la gât, cu o armă îndreptată către el, încerca să o liniștească pe această fată de 17 ani care plângea într-un colț și era ținută legată. Au trecut undeva la vreo 10-15 minute în punctul ăsta, Tony și Avery s-au săturat, au luat un cearșaf și l-au băgat pe gât lui Charles ca după Avery să se ridice și să se ducă în vilă către Joey cu arma în mână. Nu știm neapărat ce s-a întâmplat 100% în acea vilă cu Avery și Joey, dar ce știm e că după s-au auzit câteva pocnituri, câteva gloanțe care au fost trase de această armă și Charles le-a auzit pe toate. După care Avery s-a întors înapoi, s-a uitat în ochii lui Charles și a spus: ți-am omorât toată familia. L-au tărât pe Charles după asta în casă, l-au pus pe canapea și l-au obligat să se uite cum Joey își dă ultima suflare. Săracul bărbat a fost găurit în cap de mai multe ori și lângă stăteau cei doi câini ai lor la fel, fără suflare. Charles a fost obligat să vadă cum tot ceea ce avea mai de preț pe lumea asta încetează să respire și nu putea să facă absolut nimic în legătură cu asta. În continuare, Tony și Avery țipau la el și îl întrebau unde ascunde banii în casă. Charles s-a dat bătut și a dat seama că nu are nimic de făcut în legătură cu asta. S-a tărât pe jos lângă Joey, l-a luat în brațe și ăsta este momentul în care Tony l-a găurit și pe el în cap de câteva ori. Și așa Charles, Tony și cei doi câini ai lor au fost omorâți în aceeași seară. Bineînțeles că Tony și Avery nu erau deloc deranjați de tot ceea ce s-a întâmplat, așa că s-au dus și au întors toată vila cu fundul în sus în speranța că vor găsi măcar un lucru de valoare și au găsit câteva bijuterii, la un moment dat au furat și candelabrul din acea vilă, dar nu vă gândiți că au reușit să fure multe lucruri de valoare, nu vă gândiți că au reușit să facă mult profit după acest jaf. Și înainte să plece de acolo, să ia pe Wells și pe Teresa, care Teresa era efectiv legată la mâini, Tony a încercat să profite de corpul ei. Nu am reușit să găsesc mai exact ce s-a întâmplat în acel moment, dar practic nu a mai reușit să continue ceea ce voia să-i facă lui Teresa. În schimb, a luat-o și a dus-o în casa surorii lui și a legat-o acolo. Efectiv, a legat-o pe Teresa de mâini și
și de picioare și a lăsat-o acolo ca nu cumva să se ducă la secția de poliție. Wells nu avea de gând să se ducă la poliție pentru că nu voia ca lumea să afle că a ajuns în Corpswood Manor și nu voia ca lumea să știe că el a ajuns în camera roz. Deci oricum el avea să tacă din gură, însă nu știa nimeni de Teresa că nu avea să se ducă la poliție, așa că au ținut-o legată. Și după lucrul ăsta, Tony și Avery i-au furat mașina lui Charles și au încercat să fugă din oraș. De fapt au reușit să fugă din oraș, doar că la un moment dat pe drum și-au dat seama că nu au cum să păstreze aceeași mașină, pentru că vor fi recunoscuți. Mașina va fi recunoscută, mai ales dacă acești doi oameni sunt dați dispăruți sau dacă cele două corpuri ale lor vor fi descoperite. Trece cam o zi în punctul ăsta, suntem pe 13 decembrie și Tony și Avery se opresc pe drumul lor în această parcare. Caută o mașină pe care o pot fura liniștiți și dau de această Toyota, iar în această Toyota se află un bărbat care doarme liniștit. Cei doi se uită unul la altul și deja știu că asta este mașina perfectă să o fure, mai ales că este deja cineva înăuntru, cineva vulnerabil care doarme și nu se așteaptă ca acești doi oameni să vină cu o armă la capul lui. Acest bărbat, numele lui este Kirby și are 26 de ani și Tony îi pune această armă la cap, bineînțeles, și îl trage cu el către această zonă împădurită. Încearcă să lege pe Kirby de copac, însă acest bărbat reușește să riposteze și îi dă un pumn în gură și începe să fugă. Ce nu se aștepta Kirby era că în următoarea secundă Tony să îl împuște în cap de 3 ori. Reușesc să fure această Toyota și timp de 4 zile nimeni nu știe nimic despre ei. Nimeni nu știe despre faptul că acest bărbat a fost ucis cu sânge rece cu câteva zile în urmă. Nimeni nu știe de Charles și de Joey care sunt lăsați lată împreună cu câinii lor la vilă. Dar după aceste 4 zile, corpurile lor sunt descoperite de niște prieteni. Teresa reușește să evadeze din casa surorii lui Tony și descoperă și corpul lui Kirby. Bineînțeles că cei doi sunt căutați pentru ucidere, pentru 3 ucideri mai exact. Doar că ce nu știau autoritățile e că Tony cu Avery au început să se certe, efectiv ca în filmele cu proști, au început să dea vina unul pe altul și au dat seama că nu au furat destui bani încât să trăiască fericiți până la adânci bătrâneți. Și oamenii mei au început să se certe atât de tare încât s-au despărțit. Avery s-a întors înapoi în Georgia, iar Tony a început să meargă pe jos până în Tennessee. După 8 zile pe fugă, în sfârșit, oamenii mei se decid să se predea poliției. Au zis, măi, ce se poate întâmpla? Hai să mințim și să spunem că acești bărbați au încercat să ne sacrifice satanei și să vedem ce se întâmplă după. Avery s-a predat singur la poliție în Georgia, Tony s-a predat în Tennessee și cei doi sunt arestați. Sunt cercetați, bineînțeles, pentru uciderea lui Charles, Joey și Kirby și problema este următoarea, ok? Țineți minte toți oamenii din oraș. Până și poliția erau sub impresia și știau clar că Charles și Joey formează un cuplu de gay sataniști care fac ritualuri și care au fost uciși cu sânge rece, ok? Normal că oamenii nu o să aibă simpatie pentru ei. Adică toată lumea se temea de ei, toată lumea știa că acea vilă este bântuită, toată lumea știa că acea vilă este plină de homosexuali, de satana, de știm noi toate treburile și oamenii erau de partea lui Tony și Avery. Și da, Tony și Avery au încercat să mintă lumea și să spună că Charles și Joey voiau să-i sacrifice într-un ritual. Și lumea chiar i-a crezut. Bine, lumea i-a crezut, dar în același timp avem martori, o avem pe Teresa care avea să depună mărturie împotriva lor și avem și foarte multe dovezi. Nu mai zicem de Kirby, Kirby era pur și simplu un om care dormea în mașina lui într-o parcare. Într-un final, cei doi criminali noștri sunt găsiți vinovați pentru cele 3 ucideri și au primit amândoi închisoare pe viață. Din câte am găsit, încă sunt în viață, încă sunt după gratii. Ultimul articol pe care l-am găsit este din 2021, deci mă gândesc că încă sunt în viață. Tony ar avea în ziua de astăzi 73 de ani și Avery ar avea 60. Cât despre Corpswood Manor, un an mai târziu, în anul 1983, a luat foc și era clar că cineva a incendiat această vilă, era clar că oamenii din acel oraș erau efectiv furioși pe ceea ce s-a întâmplat acolo. Nu pe faptul că 2 oameni au fost uciși cu sânge rece, 2 oameni care iubeau pe toată lumea, iubeau viața, voiau doar să fie lăsați în pace și să stea în această pădure, să trăiască efectiv liniștiți. Ei erau supărați că aveau 2 gay în oraș. Da, de asta erau supărați că aveau 2 gay în oraș. E anul 1980, ok? Să zicem că într-un fel sau altul nu suntem surprinși, dar în același timp este extraordinar de frustrant.
Persoana care a dat foc acestei vile nu a fost niciodată găsită, nu s-a găsit niciodată niciun vinovat și, sinceră să fiu, nici nu cred că au stat să caute prea mult un vinovat. Toată lumea era fericită că această vilă nu mai există și trebuie să vă reamintesc că vorbim despre o vilă care a fost construită cărămidă cu cărămidă de către acest cuplu care a vrut doar să fie lăsat în pace. Și în ziua de astăzi au rămas niște ruine, încă pot fi vizitate. Am intrat pe un rabbit hole efectiv pe Reddit să văd oamenii care s-au dus acolo. Sunt foarte multe povești care înconjoară aceste ruine, foarte multe povești horror, să spunem așa. Foarte mulți oameni au zis că s-au dus acolo și au auzit strigăte, au auzit câini care latră, au auzit foarte multe lucruri ciudate în acea pădure și cumva este o poveste extraordinar de creepy, dar în același timp extraordinar de tristă. Atât a fost acest caz, Doamne, nu vine să cred. M-a frustrat așa, mai mult m-a întristat, nu știu, m-a întristat foarte tare, pentru că e clar că este o poveste tristă și până în ziua de astăzi, oamenii sunt încă convinși că acest cuplu era un cuplu de oameni răi, era un cuplu care efectiv sacrifica oameni, când oamenii mei pur și simplu voiau să își facă prieteni. Atât a fost acest caz, sunt tare curioasă dacă ați auzit până acum de Corpsewood Manor. Eu am fost Ceci. Acesta a fost cazul lui Tony West și Avery Brock, iar până trauma viitoare, stay safe. În acea perioadă a găsit această... Dar în acea perioadă voia să se ascundă, voia să stea departe de... E pentru că mi caldă, zic eu. Ok. Dar în acea perioadă voia să stea... Dar în acea perioadă voia să stea departe de... Da, eu nu mai filmez cu canorace pe mine că mor de cald. Este inadmisibil așa ceva.